Peste tot pe unde mergem prin țară, găsim oameni talentați. Nu doar la Vocea României, care apropo începe vinerea viitoare pe ProTV, dar sunt unii care și vin după noi la concerte ca să petreacă timp împreună cu noi, să învețe, să vadă cum să fac lucrurile. Sunt niște copii care deja muncesc fără să-și dea seama că asta fac. Eu cred că e foarte important. Admir foarte tare asta și la părinții care își susțin copiii și care, în pofida costurilor, costă drumul, costă toate alea, merg cu copiii, le îndeplinesc visurile și admir tare lucrul ăsta. Și părinții mei au făcut asta pentru mine și au fost și judecați pentru asta, pentru că n-aveam mulți bani și atunci lumea spunea, păi, dacă n-ai bani, de ce te mai duci cu fita la concursuri? La ce vă trebuie concursurile alea? Stați acasă și puneți pe masă. Și acum se întâmplă că a meritat. Au meritat toate eforturile făcute de părinții mei și, deși nu prea facem des, că noi suntem familie de aia în care nu prea să spun cuvinte precum te iubesc. Să spun, dar mai rar. Eu nu fac asta cu copilul meu, eu îi spun în fiecare zi de mii de ori. Dar am o mare recunoștință pentru părinții mei, că au crezut în mine și că au făcut atât cât au putut ei pentru visul meu. Și au făcut enorm, vedeți-mă. Și am o mare admirație și pentru ceilalți părinți care fac asta pentru copiilor. Așa că dacă sunteți părinți și vă regăsiți în ce am spus, hai să facem un rând de aplauze pentru voi. Următoarea piesă este scrisă de Irina Rimes pentru mine. Fetițele de peste tot din țara asta cântă piesa asta. Cred că și videoclipul a contribuit, are Tanca o păpușă Barbie lângă el. A fost ideea mea. E o fată în backstage, o cheamă Alesia, cântă foarte bine și și-a dorit să cântăm în seara asta Cămașa. Vreau să cântați și voi cu noi, dar vreau să susțineți cu aplauze. S-ar putea să fie una dintre marile artiste ale viitorului, așa că aplauze pentru Alesia! Bună seara și bine v-am găsit! Ca lume! Cine să salute? Fiți atenți cum cânt acum. Și pregătită? Mai pe oare am curajul să-mi spun
minunat. Și ai meritat să fii aici în seara lui. Ai confirmat, gata. Du-te, mai ai câțiva ani și ai